Bună ziua, dragilor, din nou ne aflăm în pădure. Am văzut excremente de căprioară. O să vă fac o poză pe acolo unde sunt. Mă plimb, l-am lăsat pe prietenul meu să facă un adăpost în formă de A. E frumos în pădure, aici a dat viață, liniște, se aude numai decât vântul când bate prin copaci. Arată super frumos. E liniște, e nu țipete, nu urlete, nu muzică la maxim, nu nimic. Totul este pur și simplu, mai e puțin și înverzește pădure. La cât e de cald afară, am văzut rodul pământului iar. Am ieșit să mă învăr puțin pe aici, prin jur. Să vă dați și dumneavoastră. Vă rugăm să vă abonați la canal și ca să primiți notificări când filmăm, când postăm câte ceva nou. Aveți butonul de subscribe pe pictograma canalului care apare pe videoclip. Avem aici o urmă de, poate să fie de animale, poate să fie de pom, dar mai mult de animale, cred că e o cărare mai degrabă. Să uite, se duce încolo. Așa arată pădurea. Uscată, multe din ea, multe sunt uscate. Da, avem aici, uitați, iar urme de căpioară. Scărmători în pământ după ăsta, cum zice, după muguri, după rădăcini, după ce mănâncă și ele, uitați, rădăcini rupte acolo. De foame scarmă în pământ, pentru că aici nu este mai, este un câmp în față cu grâu, plantat, semănat de fapt, plantat, am zăpăcit. Și am găsit multe. Iasca, am găsit multe, iar sunt mulți stejari, sunt foarte, tei, aici predomină, cred că teiul, stejarul și cu la margine gherghinar, am văzut, dar în schimb nu mai stejar. Stejar, stalcâm nu e, stalcâm e puțin de tot, e 1-2 plantații, dar restul nu mai stejar și cu deci stejar și cu tei. Am văzut tei și cu stejari. Deci este pădure de conifere. De foioase, pardon. E pădure de foioase. Da, ce să vă spun mai multe. Vă așteptăm în natură, vă așteptăm alături ori de noi, sau vă așteptăm alături de noi cu copii, cu tineri, cu adulți, cu tot, lăsați tabletele, lăsați PC-urile, tehnologie și toate tâmpenile, stați cu căștile în urechi să vă bulmăcească capul. Mall-uri, toate alea, filme și toate. Filme vezi și pe YouTube, sunt la filme non-stop. Noi și de toate. Ce avem aici? O ciupercuță care e săraca, e mai de mama ei. S-a uscat. Uitați aici. E o ciupercuță mică, mică, dar e uscat. S-a uscat pălăria. Deci, văd că gângănile au început să miște. Așa arată pădurea. Foarte mult mușchi, foarte mult mușchi pe copaci. Și știți că mușchiul indică nordul. El nu crește, crește pe partea nordică a copacului, nu crește niciodată pe sud. Nu o să-l vedeți că crească pe sud. Am văzut mușuraie de cârtiță, deci foarte multe mușuraie la început aici, în pădure nu prea sunt. Dar e bine, pădurea e răruță, nu e rară, cum e aia altă. Dar sperăm să vedem animale. Că de pe asta am venit mai mult, pe animale. Nu știu, poate mai vedem un bursuc, o căprioară, un jder, o ceva. Am văzut o veveriță, are prietenul meu filmat o veveriță. M-am și mirat când am văzut o veveriță în ăsta, în stejar. Eu știu că ele veverițe stau la munte, în brațe. Da, asta e. E bine că e și aici. Deci pădurea e populată, deci nu e nici știe ce. Prietenul meu s-a apucat să facă acolo un adăpost în formă de aia. Dacă am vrea să noptăm în pădure, ne trebuie un adăpost. Puteți să vă luați o prelată, nu știu, un 2x3 sau un 3x5, ca să, dacă sunteți mai mulți, în 3x5 e până să-i faci,
o faci mai mare și e mai mare și poți să bagi mai multe hamacuri sau mai multe corturi sub ea. Sunt diferite dimensiuni. Nu e bine să ții una de aia mare de, nu știu, de 15-10 care are și un kil și un kilogram și te rupe la spinare. Așa una de 2x3 sau un 3x5 e cea mai bună. Deci este cea mai bună. Ia uitați aici. A, uitați cât sunt. Uitați-vă cum e atunci aici. E plin. E plină pădurea de boii popi. Nu e așa le spune. Eu știu că așa se numesc. Boii popi. Nu știu cum se numesc în termenii științifici. Eu știu de ochiul lui Dumnezeu, că așa se numesc ei. Uitați aici. Ia uitați. E plină pădurea. Au ieșit gângănile. Mai stăm, ne mai odihnim, mai mergem, ne mai plimbăm, că n-avem ce face, acasă. E cald. Mai bine stau în pădure decât să stau acasă, că nebune să stau acasă. Nu cred asta, dar... ce avem aici? O larvă. Avem o larvă pe pom. Ia uitați-o, care se face fluture. Ia uitați. Este o cochilie de larvă. Din ea este omida și se formă din omida, se face fluture. Ia uitați.